TV-ul, de aia, e sus. Wow! Deja e... Uite și apa. Ăla e înalt. Uite și alte telegondole în față. Avea acum nu e din drum. Uite parc. Asta e parcul la Aqua Magic, mi se pare. Sau e altul? Nu, e parc de asta, de copii. Ah. Uite. Nu pot să mă întorc, că mă cu spatele. Dar poți să te întorci. Pot să mă întorc, dar am ceva la o muză la gât. Acolo e mare? Da, aia e mare. Acolo e lac. Uite. Nu pot să mai și înclină acolo. Da, o să-i dea drumul, vezi că e în construcție, încă nu e terminat. Și o să-i uite, lucrează nenea la acolo. Păi și când? Cred că vara asta îi dă drumul. Topogani, nu m-am dat niciodată într-un topogan din ăsta așa, să mă duc de sus de acolo. Și alea sunt așa și ei sunt cu apă când Cu apă, dar pentru copii mai mici. Da. Să te joace așa, să... Are apă, dar nu e adâncă, știi? Uite place. Da, e aproape. Când ajungem să coborâm, Nu știi pe unde ești? ia uite, poți să deschizi gemulețul la... Nu! Nu! Să intre aerul. Nu! Nu! Ce chestii Mamaia, uite, pe ponton pe apă așa. Ăla de acolo, Mamaia și cum ai cum îi spune. Nu știu. Dar nu e la de la. De sus. Da. Bă, mi cred că mi este mai frică ca Maria. Uite piscina. Mi-e frică că am văzut atâta piscină. Nu te-ai obișnuit? A? Nu te-ai obișnuit? Ba da, dar nu vreau să mă mai uit în spate. Ia uite, suntem la atitudinea unui bloc. Suntem la atitudinea unui bloc. Mi-am sus ce... Nu mi-e frică. Dar mergi așa lin, încet, ca să ai timp să vezi, are viteza... Am să mai gândesc dacă o să mai mergi a doua oară cu el. Mie îmi place. Și te-ai mai fost cu conduitul, N-am mai fost cu ei, prima oară. Eu am fost. Prima oară. Am excursie acolo. Ai fost din aia pe munte, care urca pe munte. Da, am excursie. Ales Mai mici. mai mari un pic și stai în picioare, nu? Nu, am să dus. Să stai și jos? Da. Știu că am fost la Brașov și la Brașov am stat în picioare, am urcat de la 1600 la 2000 de metri, parcă. Uite ce plajă mare în față. Uite, deodată, când o uite, recunosc atât de mare. Hai să spun. Uite, este o panoul școlii. Uite, și doi. chestii de la colorativ. Dar mi-e frică. Ia, uite pe scăbuș în spate. Da. Uite, încă unul, uite. Uite buburuz. Mașina aia și mică. Ăla știu și frică. Mi cald. Și mie mi-e caldă, mi-e și frică. Uite mă, întinde mâna și împinge o leacă gemulețul ăla. Nu. Intră aer. Nu. Nu. Prefer să mă uit de cald. Dar ce se întâmplă dacă Mi-e frică să mă mișc.
Și ajungem acolo, în capăt, și suntem aproape de plajă. Acum chiar că aș mânca o înghețată, la cât de caldă mi este. Mă doare un pic gâtul, dar... Ia uite cât au plajă. Uite blocul. Suntem deasupra blocului. Ah. Mami n-a fost. Uite și pe ăștia. Mamă, dar cât sunt acolo? Păi, sunt de 6 locuri. Capacitate. Uite, scrie că 8 persoane chiar. Capacitate 8 persoane. Dar dacă noi suntem așa cum suntem noi, încercăm numai 6. Adică gândește numai pe noi 3. Anul fabricației 2005. Îmi place, e interesant. Uite, au deschis geamul aia. E. Poți să-l deschid eu? Nu. De ce? Dar vreau să văd cum vine aia. Când coborâm? Când Coborâm pe acolo? Nu, cred că de acum Da, începem aici să coborâm, aici scad în altitudine. O să deschidă, Nu, aici coborâm, o să acum deschidă ușa și tot așa, nu o să se oprească de tot. Merge încet, încet și coborâm din mers, știi? Cum ne-am urcat. Dar merge foarte încet. Merge pe aici, dar nu coborâm acolo, coborâm înapoi acolo, nu? Nu, aici coborâm, cred. Da, aici coborâm. Uite, n-am întrebat. Păi și noi ce facem? Păi sunt din departe. Nu merge până jos pe acolo. Eu o să luăm o mașină înapoi la mami. Dar nu putem să mergem, să luăm o mașină și zicem să mergem la mall. Un pic departe, dar... Cum adică? Vreau să mă uit unde e molul. Nu vrei să ne petrecem timpul aici pe plajă? Da, da, da. La mall mergi oricând și la Galați. Da, nu știu. Pe și cărți sunt oriunde. Dar Nu, suntem mai departe de mall. Câți kilometri sunt? Hmm? Mm. Ba, chiar în spatele nostru. Unde în spatele nostru? Ia. Ne îndreptăm spre Mamaia, nu? Uite, aici suntem noi, aici și Nu Timur. văd. Nu e foarte departe. nu putem să mergem și pe plajă și pe plajă. E da. În 4 ore e timp. Că mi-e frică. Închide bine. Ha? Închiduți mai bine. Cu bunul. De că aici spulburezi. Dar nu e cineva acolo să le întreba cum e și... Mi-a vrut să deschizi acum? Păi, de când tot îți spun. Poți să-l deschizi dacă vrei. Da. Dar acum, după ce curge apa după mine, mai avem 2 minute și ajungem. Băi, parcă ești copil mic, băi, Claudule, când îți spun câte ceva. Când îți spun câte ceva, parcă ești copil mic. E bine acum, nu? Da. Și dacă îl deschideam de la început, mai transpirai atâta? Nu. Nu. Mă bucur când dai dreptate. Cu plăcere. Da, acum acolo. Păi și nu putem să întrebăm. Nu, e dus atâta. Uitați, nu are cum să fie dus și întors. Unii iau de acolo, alții iau de aici. E, vreau să fiu un om aici cu balcon.
E face așa. Uite, uite! Băi, e nebun. Îmi pare rău că s-a deranjat liniștea. Uite, jucării jos. Hotel ceva. Am dat jucării jos. Uite, are și de alea care te plimbi. Sunt și de alea. Și de cât este până la City Park. Hai mă mergi. Hey, say hey. Vai, ce duș am făcut.